Guriță, ce faci, Guriță? Guriță, ce faci, Guriță? Da. Ce faci, Guriță? Ce faci, Guriță? Ce face frumoasa mea? Ce face frumoasa mea? Ce face frumoasa mea? Povestim? Povestim? Povestim noi două, Guriță. Guriță! Guriță frumoasă! Da, povestim noi două. Povestim noi două? Da? Ce povestim? Ce zici tu lui mami? Ce zici tu lui mami? Ia zi. Ia zi, Guriță. Ia zi, Guriță. Da, povestim. Ia zi, ce povestim? Ia zi. Ce zici tu lui mami? Ce zici tu lui mami, Guriță? Ce zici tu lui mami, Guriță? Ce zici tu lui mami? Ce zici tu lui mami? Da? Ce povestim? Ce zici lui mami? Cum ai dormit? Povestim cum ai dormit? Da, Guriță? Da, Guriță? Da, Guriță?